Hei dragilor și bine ați revenit la un nou videoclip. Astăzi ne jucăm Roblox, un joc, adică ne jucăm Roblox, FIFA și Stumble Guys cu Frank! Noi ne-am mai jucat cu Frank de mult. De asta să-l căutăm. Bă, eu sunt la lumea a doua, stai puțin. Te văd acolo. Eu sunt mai evoluat. Salut. Salut. Ăla are un cățeluș. Am și cățel și pisică și... Câte like-uri să strângem? Nu știu. 10 like-uri? Nu știu dacă se strâng, dar eu să zic 5. Da, e cam ușor jocul. Mi-a dat o rară. Pentru că am o meală bună. Am un șerpăloi. Da, cred că mă duc în partea cealaltă că mă încurci. Ok, stai că eu mă duc la lumea a doua. Ok. Mamă, uitați unde e aia și unde pescuiesc eu. Doamne ferește. Ți-l poți da pe auto, uite. Și îți pescuiește singur. Și poți și să apeși ca să ți se facă mai rapid. Mamă, frate. Cred că îl dau pe auto, ca să putem să... Nu. Oricum. Da, nu știu ce... Uitați diferența dintre mine și Forțares. Cât de rapid pescuiesc eu și cât de rapid pescuiește el. Deci, bam, gata, am terminat. What? Bam, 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 bam și gata. Mi-a dat o epică, un pește epic. Da. Da. Am trecut de jumătate. Deci nu apăs, dar o să apăs acum ca să facem mai repede. Deci am nevoie de 500 de bănuți ca să trec la următoarea zonă. Nu, fraților, uitați că pești am 5.000 și... Nu știu dacă o să fie un videoclip foarte lung, dar sunt 3 jocuri. E primul videoclip în... Ba, nu cred că am mai avut videoclipuri cu 3 jocuri, nici nu mai știu. Eu nici n-am nevoie să stau pe ăsta, pe pod, că eu stau direct în apă, pescuiesc. Ăsta pescuiește în apă. Dar ce este cu Double Fish? Double fish? Costă Robux? Da. Cât de Robux costă asta? 299, mamă. 299 de Robux ca să-ți dea 2 fish pe bucată. 2 pești la preț de un pește. La lumea a doua ai nevoie de 161 de mii ca să iei un pește, iar aici e 8500. 8500. Zebrafish. Zebrafish. Hai să văd ce mi-a dat un common mi-a dat un pește de la balon. De vreo și o peturi. Păi peturile ți le iei de la ouă. Ăsta e din lumea... Și cum faci rost de ouă? Rost de ouă. Păi sunt aici ouă la tine și cu bani care îi primești după ce iei peștii. După aia primești, poți să-ți iei un d-ăsta. Fain. Stai să văd la 100. Dar ce sunt astea coduri? Codurile astea? Da. Sunt niște coduri ca să-ți faci mai ceva, nu știu. Niște coduri. Uite cât dau eu pe o bucată. 1826. Fain. Cât de rapid fac. Mamă.
Eu las să facă singur. Eu mi l-am dat și pe auto. Păi, și eu am tot pe auto, că mi l-ai pus tu. Ca să o să... Și deci pot da să văd câți bănuți îmi dă. Dar câte zone sunt? Nu știu, de aici parcă mai sunt o grămadă. Trebuie să ai 500 de bonus ca să te duci la următoarea zonă? Da. De gen poți... Dar tu ai comparat și cu bonus chestii? Ouă. Da. Dar ca să trec mai două departe, pe- câte am nevoie? Ca să treci mai departe, 50 de bănuți. Iar tu ai de-abia 7. Dar se pun bonus și dacă cumperi? Mai pun? Dacă cumperi bănuți, Da, dacă cumpăr ouă. nu-ți dau bănuți, doar iei peturi care te ajută la pescuit, te ajută să ai viteza mai mare. Vezi că eu, având peturile astea bune, dar trag cu 1826. Vezi? De asta. Sau stai puțin, dăm puțin să văd ceva. Bă, tu nu ți le-ai luat pe astea, ai? Îți dă și bani aici. Vezi, acum ai 37. Mă, dar cât de repede am făcut? Cum, Doamne, iartă? Vezi, acum faci mai rapid. Fraților. Uite, acum, uite cum le faci. Ce să mă, niciun stres n-am. Niciun stres n-am, fraților. N-ar trebui să mă treacă la următoarea zonă? Cam deja 50. Păi, Trebuie să mă duc să cumpăr. Lasă-mă să mai stau aici. vezi, poți să treci deja. Vreau să mai stau. Îți, La prima zonă. dăm puțin. Să equip. Ce e aia? Ți-ai luat o nouă undiță. E bună? Da, e mai bună. Eu am deja 3-a, e diferit. Sau, ba nu e diferit, o am tot pe asta. Dar că... Stai. Că îmi pot, o să-mi iau acum pe a 3-a. Am o râmă în loc de un loc de aia care o ai tu. Și am 123 roți și gata, equip. Uite ce undiță am eu. Mamă. Cu asta atrag pești mai buni. Deja pot să vin acolo, nu? Da, poți să vii. O să vin imediat, stai puțin. Vreau să mai stau aici. Mamă. Uite, petul ăsta negru îl am și eu, îl iei de aici. Da? Gata, că vin. Pune-te aici, lângă mine. Bă, de eu pescuit. Mi-a dat un pește balon. Da, am și uitat că am pe auto. Bună ziua, unde ești? Aici, pe aici. Tot aici? Da. Bine, eu stau aici. Bă, ai dat în același loc unde pescuiesc și eu. Și să știi că îți poți lua și o momeală nouă de aici. Eu am pe a 3-a momeală, vezi? Fain. Ai bani să-ți iei o momeală? Cred că o să-mi iau o momelă. Pentru că vreau să termin Ți-o asta. poți lua pe a doua, care costă 50. Și faci mult mai repede cu momeli? Da, îți dă și pești mai buni.
Dacă vreți să jucați jocul ăsta, e foarte fain. Vi-l recomand. $258. Vreau să-mi iau niște peturi noi. Am 80.000 pești. Văd. Mi-a dat un sconx să văd cât de bun e. Nu e bun. Mai bine dau la asta. Mi-a dat un șoarece. Șoarecele e și mai și. Bă, îmi dă de ăștia proști. Uitați-vă și voi cum pescuiesc eu. Tu ești foarte chill. Ce să mai... Eu pescuiesc în spate, nu în față. Ne ferește asta să-l vedeți. Pescuiesc în spate. Mamă, dar acum dau 2000 și ceva la tragere. Dau și mai mult. Eu pur și simplu nu fac nimic. Nici măcar nu mă ating de telefon. Sunt chill. Eu sunt... Ce urmează după aceea? FIFA sau Stumble Guys? Hai FIFA. Hai Stumble Guys. Lăsăm FIFA-ul pe ultimul. Bine. Hai să văd când... Ui, eu mă bolăcesc. Vreau să-mi iau un ou. De la... poți să-ți iei și de la a doua lume. Știu, dar că sunt mai scumpe acolo. Vreau să dau de aici. Ce-am făcut? Ce asta? Ce face asta? Ce face mașina asta? Pe asta ai nevoie de Robux, așa. Ok. Uite, ca să-ți îmbunătățești, să dai mai bine, aici îți poți crește la cât dai. Sau îți crește din experiență. Da? Vezi? Ce trebuie să fac? Pur și simplu să pescuiesc aici? Da. Și vezi că îți crește acolo? A, da. Nu mai da pe autofish, pentru că dă pe celălalt de lângă el. Dă pe ăsta, pentru că îți pescuia la fish, la pești. Uite cât de mare ești pe lângă mine. Da, sunt foarte înalt pe Roblox. No. Vreau să fac 5.000 la tragere. Cred că va trebui să facem schimbarea la Stumble Guys. Stai să mai dau și eu să fac 5.000 și schimbăm, ok? Da. Și... Hai că am terminat. Gata, boșilor. Și ne întoarcem peste câteva secunde. Am revenit. Hai să dăm un spin aici. Eu dau ca să dau iar un spin la asta. Era să-mi pice o specială. Era. Cincisprezece. Nu! Asta mi-a picat și mie.
Pasă de building, merge foarte cu lag azi. A ieșit ceva prost din ceea ce am făcut și va trebui să edităm. Loading. Dorime. Hai să văd ce-mi pică mie. Nu o să fie un videoclip lung, adică cu FIFA. Sau vrei să facem două părți și FIFA să fie în a doua parte? Hai două părți. Ok, deci a doua parte tot azi o să apară dacă... Dacă avem timp, o facem și astăzi. A doua parte. Bă, ce prost am fost. După aceea vom da un meci împreună. Ok. Bă, dar de ce merge așa cu lag? Și nu pot să sar. Mamă, de ce nu i-am dat la ăla pumnul? I-am pumnul. A fost odată o roată care îți dădea pumnul și am dat la ea și mi-a picat pumnul. Acolo ne-am încurcat așa de mult, hai să vedeți acum ce ne încurcăm. Exact. Vezi că... Și, bă, bombardament. Mi-a dat bombardament. Cred că o să ne mai jucăm Stumble Guys și în partea a doua. Bă, ce noob sunt. Eu gen nu sunt noob, dar pe videoclipul merge cu lag. Nu știu dacă voi vedeți că merge cu lag. Așa. Vom închide prima parte în curând. Când se termină meciul ăsta la mine, o închidem partea întâi. Mamă, mie mi s-a încins telefonul. Mie mi se încinge când fac videoclip. Că e supraîncălzit. Că mă și joc și fac și videoclip. E ciudat pentru telefonul meu. Toto. Mi-a dat unul inima și a picat și el cu mine. Cea mai frumoasă a doua rundă. Dacă îmi dă cineva pumnul, atât îi trebuie. M-a subat. Ce semifinală urâtă. Tu vezi? M-a subat. Dar de unde au toți speciala asta? Păi de la PES. Dar de ce au murit de la 2? Nu știu. Bă, mi-a dat și mie Rush Hour. Rush Hour e una dintre preferatele mele. După Mie îmi place Sky Royal Rumble. Mie îmi place că îi pot împinge pe ăștia cu pumnul. Hi. Sunt malefic. I-am dat cap în cap la unii. I-am dat la una pumnul și s-a dat cu altul cap în cap. Și au căzut amândoi. Mă, frate, trebuie să aveți grijă cum trăiți. Ne întoarcem dacă au luat coroana. Gata, am luat coroana, frații mei. Da, cam asta a fost cu acest videoclip, partea 1. Asta a fost cu acest videoclip. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să vă abonați, să dați like, să apăsați pe clopoțel și pa, pa! Pa!